Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cozonac cu migdale, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru aluat vom avea nevoie de o jumătate de kilogram de făină, 250 de ml de lapte, 150 de grame de zahăr, 100 de grame de unt topit, o lingură de esență de lămâie, una de esență de vanilie, 3 gălbenușuri, coaja de la o lămâie, 25 de grame de drojdie proaspătă secretul bunicii și foarte puțină sare. Iar pentru umplutură vom avea nevoie de 200 de grame de migdale măcinate, 70 de ml de lapte, 50 de grame de zahăr pudră și 25 de grame de zahăr vanilat. Pentru început ne vom ocupa de maia, așa că voi desface ambalajul cubulețului de drojdie secretul bunicii. Acesta are 50 de grame și noi vom avea nevoie doar de 25 și pentru asta îl vom tăia în jumătate. Este cantitatea perfectă pentru un aluat pufos și foarte bine crescut. Vom fărâmița drojdia într-un bol mai mare. Peste ea voi adăuga laptele cald, cât să nu ne ardă la deget. Punem aproximativ 50 de ml. Voi adăuga și puțin zahăr, cam o linguriță, și câteva lingurițe de făină. Voi amesteca foarte bine totul, cât să obțin un aluat moale. Las maiaua să crească pentru aproximativ 15 minute sau până când își va dubla volumul. Când maiaua a crescut, ne putem ocupa de frământat, așa că voi pune făina într-un bol mai mare. Peste ea voi adăuga maiaua, zahărul, gălbenușurile, coaja de lămâie. Eu am folosit lămâie bio. Voi adăuga și esența de vanilie, pe cea de lămâie, puțină sare pentru gust și câte puțin din lapte. Și voi începe să frământ. Puteți folosi și un mixer dacă nu doriți să frământați cu mâna. După ce am încorporat laptele, voi adăuga câte puțin din untul topit și voi continua să frământ până când voi obține un aluat suplu și elastic și voi termina tot untul. Când aluatul este suplu și elastic și arată cam așa, trebuie să fie doar foarte puțin lipicios, este gata, așa că îl voi acoperi cu folie de plastic și îl voi lăsa să crească la loc călduț pentru aproximativ 40 de minute sau până când își va dubla volumul. Cât timp crește aluatul, ne putem ocupa de umplutură, așa că voi amesteca migdalele mărunțite cu zahărul pudră, cu cel vanilat și cu laptele. Iar umplutura este gata. Aluatul a crescut, așa că putem îndepărta folia de plastic. Punem făină pe blatul de lucru, nu foarte multă. Răsturnăm aluatul. Pun făină și pe aluat. Îl aplatizez ușor cu mâinile. Și cu un sucitor îl vom întinde. După ce am întins foarte bine aluatul, punem deasupra umplutura de migdale. O întindem bine pe toată suprafața. Apoi îl vom rula cât se poate de strâns. Îl sigilăm cât putem de bine. Îl întorc și cu un cuțit foarte bine ascuțit vom tăia pe jumătate pe lungime. Întoarcem fiecare bucată cu umplutura în sus și vom împlăti cozonacul. Îl transferăm într-o tavă pe care am uns-o cu puțin ulei. Îl așezăm foarte frumos în tavă, astfel încât să se vadă umplutura deasupra. Și îl voi lăsa să crească pentru aproximativ 20 de minute, iar între timp vom preîncălzi cuptorul la 160 de grade. După 20 de minute vom da cozonacul la cuptor la 160 de grade pentru aproximativ 50-60 de minute. Cozonacul este gata, îl voi lăsa acum să se răcească pentru cel puțin o oră, iar apoi îl putem felia. Când este călduț, îl puteți unge și cu puțină miere pentru un luciu frumos.
Cozonacul s-a răcit, așa că am putut să-l feliez, arată minunat, este foarte aromat, este plin de umplutură, puteți vedea cât de frumos a crescut și cât de pufos este. Este o rețetă minunată, este ușoară și o puteți încerca și voi de sărbători pentru a vă bucura familia. La revedere!